Deși suntem în septembrie, la malul mării, pare că vara refuză să plece. Turiștii care au ales să-și petreacă vacanța în această perioadă spun că au dat lovitura. Soare blând, apă încă destul de caldă și prețuri care au scăzut chiar și cu 70% față de vârful sezonului estival. Calendarul arată luna septembrie, dar la mare atmosfera este la fel ca în plin sezon estival. Termometrele au arătat astăzi 27 de grade Celsius, iar apa mării este încă suficient de caldă pentru o bălăceală bună. Așadar, cei care au ales să vină în vacanță în această perioadă au avut numai de câștigat. E mai liber, nu e căldurile alea mari, așa? Noi am avut noroc de căldură încă weekendul ăsta. Soarele încă ne bronzează, apa e un pic cam rece, dar ne acomodăm. Se simte că e toamnă? Nu, încă nu. Din ce în ce mai mulți turiști spun că preferă să vină la mare toamna dacă vremea este bună. În stațiuni nu mai este aglomerat, soarele este mai blând, nisipul nu mai arde tălpile și nici buzunarele nu mai au foc. Prețurile în această perioadă sunt cu până la 70% mai mici decât în plin sezon. Noi oricum am venit prin litoralul pentru toți. Tot așa să economisim niște bani. Am venit înainte de ieftiniri, deci biletul l-am luat mai din timp. E ambianta foarte frumoasă, e liniște, te relaxezi, e optimal. Acum am dat o fugă doar pe plajă să ne plimbăm, e relaxantă. Așa, de dimineață ne plimbăm în continuu. Atmosfera de vară în septembrie nu va mai dura mult. Școala a început deja, iar ușor-ușor se închid și hotelurile. Tinerii pe care am reușit să-i atragem către această industrie, pentru că știm că avem o lipsă de forță de muncă acută, trebuie să se retragă în orașele lor de reședință. Începe școala, începe școala și pentru ei, nu doar pentru copiii turiștilor noștri, așa încât se închid foarte multe dintre afacerile sezoniere, cele de pe litoral din stațiuni. Până pe 30 septembrie, turiștii se pot caza la mare cu ajutorul programului Litoralul pentru Toți. Tarifele pornesc de la 38 de lei pe noapte de persoană la un hotel de 2 stele, iar pe tot litoralul sunt disponibile peste 6.000 de locuri de cazare la prețuri mici.